Japonia a lansat cu succes o misiune lunară după 3 amânări din cauza vremii. Racheta japoneză care transportă un mic modul lunar a decolat de la o bază din sud-vestul țării. Misiunea japoneză vine în încercarea niponilor de a fi a cincea națiune care ajunge pe suprafața selenară. Totodată apare și în contextul în care cursa mondială pentru explorarea lunii se intensifică după reușita Indiei și eșecul răsunător al Rusiei. 20, 19, 18, 17, 16, 15. All systems are go. Aceasta este o nouă încercare a Japoniei de a trimite o navă pe lună, ceea ce ar fi o premieră pentru țară și un succes binevenit pentru JAXA, Agenția Spațială Niponă. La bordul rachetei se află un mic modul lunar care ar urma să testeze în termen de 4 până la 6 luni o tehnologie de aterizare pe lună de înaltă precizie, conform căruia ar urma să aselenizeze la maximum 100 de metri de ținta sa față de mai mulți kilometri de obicei. La această misiune participă și un satelit astronomic dezvoltat în comun de JAXA, NASA și Agenția Spațială Europeană pentru o misiune de imagistică în raze X și spectroscopie. Această misiune vine după ce India a reușit să aterizeze pentru prima dată pe lună în luna august și un robot mobil a livrat imagini și date științifice de pe suprafața polului sud lunar. Înaintea Indiei, doar Statele Unite, Uniunea Sovietică și China reușiseră să efectueze cu succes aselenizări controlate pe lună. Rusia, la rândul său, tocmai a eșuat într-o nouă încercare după ce sonda Luna 25 s-a prăbușit pe solul lunar. Japonia a mai avut o încercare de a ateriza pe lună, o mini-sondă în noiembrie la bordul misiunii americane Artemis 1. Din păcate însă, comunicarea cu această sondă a fost pierdută la scurt timp după ce a fost ejectată în spațiu din cauza unei defecțiuni a bateriei. Totodată în luna aprilie acestui an, o companie privată japoneză nu a reușit să aterizeze cu modulul său lunar care s-a prăbușit probabil pe suprafața satelitului natural al Pământului.